Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Hai să vedem așadar situația în care te afli, provocarea, soluția, ce anume se întâmplă și rezultatul final. Hai să vedem despre ce e vorba. Ce urmează? Și vedem și surpriza pentru tine. Bun. În momentul de față, văd aici o oarecare luptă, da? O oarecare discuție. Văd pe cineva care are un interes, cineva care dorește să acționeze cumva anume. Văd foarte multă pasiune și o dorință foarte mare a unei persoane de a ieși dintr-o situație, de a ieși dintr-un conflict. Da? E ca și cum unii vă aflați fie într-un triunghi amoros, fie vă doriți ceva sigur, ceva stabil, dar în același timp doriți să vă și distrați, doriți să aveți toate elementele într-o relație. Mai văd și o pasiune foarte puternică față de cineva anume sau față de ceva. Bun, în momentul de față văd faptul că te simți puțin dezamăgit într-o situație, încerci să-ți urmărești aici propriul tău interes. Văd aici o persoană, fie dintr-o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Poate să fie o persoană care este ceva mai zgârcită. În alte cazuri simt aici că ai de dat niște bani sau cineva ți-a cerut niște bani și nu ți se pare corect și nu ți se pare drept. Mai văd o legătură cu cineva pe care te poți baza, însă vezi tu, e cineva care totuși își urmărește oarecum și interesul. E acolo lângă tine, te ajută, dar nu este suficient de deschis în toată această poveste. Pentru alții mai văd și o problemă legată de muncă sau legată de bani. Da? Provocarea ține de o casă, ține de stabilitatea relației. Provocarea ține de o petrecere, de o întâlnire într-un grup mai mare de oameni, mai văd aici. Pentru unii dintre voi. Hai să vedem despre ce e vorba. Ce e cu provocare? Poate faptul că cineva are o familie sau cineva nu își dorește ceva stabil, o casă, o familie. Da? Văd aici că e ceva legat de un drum. Da? Pentru unii văd și o conexiune cu zodia Rac. Poate, știu eu, te gândești să faci un drum undeva sau o persoană din casa ta, din familia ta vrea să facă un drum și îți cere ajutorul din punct de vedere financiar. Cineva nu face ceea ce simte. Da? Cineva nu face ceea ce simte. Hai să vedem în continuare ce anume se întâmplă. Bun. Aici văd o conexiune fie cu zodia Rac, Scorpion, poate Pești. Și văd pe cineva care e pregătit aici să lase ceva în urmă. Da? Fie ți-ai planificat să faci ceva și renunți. Poate e vorba de un drum. Spui că te duci la magazin și de fapt ajungi să te întâlnești cu un prieten sau ceva de genul acesta. În urma unui drum văd aici că cineva va renunța la un anumit lucru. Totuși eu văd o primă deblocare, o primă victorie. Să vedem care e soluția. Wow, soluția ține fie de o persoană dintr-o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, fie soluția ține de o persoană foarte rece, calculată, o
persoană care știe foarte bine ceea ce vrea. Soluția ține de o organizare mai bună sau de o decizie radicală pe care cineva văd că o va lua aici. Să vedem 8 de cupe. Dacă e vorba de tine, văd că până la urmă te întorci cu spatele, adică renunți la toată chestia asta ciudată aici și te îndrepți către tine. Hai să vedem. Uite, tu aici renunți la o luptă de putere sau renunți la orgoliul tău, renunți la o situație care te-a provocat o conexiune cu zodia Leu, mai văd. Încotro. Și uite, mergi și îți asculți intuiția, mergi către sufletul tău. Aici se poate întâmpla ceva la o vreme de seară. Fie ieși undeva și cunoști o persoană sau ieși undeva și ai un fel de revelație și îți dai seama încotro ar trebui să mergi. Pentru că, uite, eu văd clar că tu te îndrepți către o familie fericită, către idealul tău. Da, să spun că lași orgoliul, lași această provocare și te îndrepți către idealul tău, către ceea ce tu îți dorești. Aici vei avea o discuție privind o decizie pe care cineva o ia cam greu. Sau e o persoană care e foarte calculată. O legătură văd cu zodia Balanță pentru unii dintre voi. Dar văd și pe cineva pe care îl vei întâlni într-un drum scurt. Poate să fie un vecin, un prieten, poate e o nouă persoană, dar discuția asta vă va ajuta pe voi enorm, enorm de mult. Soluția. Da? O decizie, asta e soluția. Cineva trebuie să ia o decizie aici. Uite. Cineva trebuie să se deblocheze. O legătură văd cu zodia Pești. Deci, cineva trebuie să renunțe la o suferință. Să ia o decizie cu mintea. Aici cineva să știi că îți va oferi o dovadă fizică. Da? Va face ceva. Ceva se schimbă aici în urma unui drum, să știi. Hai să vedem în continuare rezultatul final din această situație. Păi văd un nou început. Fie o nouă persoană care apare, o veste de pace, de liniște, mai văd aici. O bucurie mare din punct de vedere financiar. Pentru unii văd o bucurie legată de zona internetului sau o bucurie legată de străinătate, de o distanță mare în alte cazuri. Ce mai văd aici este faptul că ai ocazia să cunoști o nouă persoană sau ai ocazia să te împrietenești cu cineva care să-ți ofere, bineînțeles, ceva mai stabil, să-ți ofere ceva mai sigur. Uite. 2 de monede. Aici fie îți cumperi ceva pentru sufletul tău, fie reușești să găsești un echilibru. Regele de spade, din nou o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Și regina de spade, deci aici e clar că se va lua o decizie privind această situație, însă fie apare altcineva care ia atitudine, fie e o persoană importantă din viața ta care te ajută, un prieten, un frate, cineva din familia ta sau poate să fie vorba despre o altă persoană care apare. Pentru că aici e clar că se iau niște decizii privind această relație, privind această colaborare. Poate văd aici că aveți de dat niște bani la stat sau aveți de plătit niște taxe și veți reuși să faceți acest lucru. Din nou, 6 de cupe. Păi, dragilor, aici e vorba de un suflet pereche, care e clar că apare în viața voastră și tare mie că veți avea de ales. Da? Veți avea de ales, nu veți ști ce să faceți. Va fi o bucurie atât de mare încât nu veți ști cum anume să acționați. Și surpriza pentru tine ține de o bucurie foarte, foarte mare pe care o vei avea. O bucurie uriașă. Surpriza poate să țină de un copil, de un șef, de o persoană cunoscută. Mai văd aici o surpriză foarte mare pe care o vei avea atunci când te vei aștepta mai puțin.
Poate să fie vorba despre un bărbat important pe care îl cunoști sau despre o surpriză pe care o ai într-un loc cunoscut, când mergi la cumpărături. Sau o surpriză legată de un șef și de niște bani. De asemenea, e important aici să fii puțin atent pe sănătate și pe oboseală. Uite, în sfârșit lași un anumit stres în spate. În sfârșit faci pace cu trecutul. Asta e surpriza pentru tine. Și uite, surpriza are legătură fie cu o persoană mai în vârstă, fie cu o decizie matură, cineva care e specialist pe un domeniu. Unii aveți legătură, văd aici, cu zodia Fecioară. Da, e o persoană foarte puternică aici. E ca și cum ieși undeva să mănânci ceva sau ieși undeva și acolo apare o persoană. E cineva care e foarte sigur pe el și care nu va sta foarte mult pe gânduri, cineva care va acționa. Hai să vedem îngerii romantici ce spun în toată povestea asta. Îngerii romantici spun să fii foarte atent la cele semne pe care Universul ți le transmite, să te ghidezi după ele. Și dacă tot sunt semne să-ți iei mintea de la fosta relație sau de la o persoană care a fost în viața ta și încă mai este prezentă acolo sau tu speri că încă te mai împaci cu omul respectiv, sfatul îngerilor este să renunți la această fostă relație. Dacă ești într-o relație și lucrurile nu prea mai funcționează și pentru tine e ca și cum deja treaba nu mai funcționează, atunci la fel vei renunța. Cei care vă aflați într-un triunghi amoros, văd că aici și aici lucrurile se clarifică. Cineva, uite, va alege dragostea adevărată. Și mai văd pentru alții o revedere cu o persoană dragă vouă. Sfatul este să încerci să renunți la dorința de a controla această împăcare sau la dorința de a controla această persoană. Aici e clar că, uite, e ca și cum cunoști pe cineva și e o atracție atât de mare încât vă pierdeți mințile, pur și simplu. Sau primești o veste atât de pozitivă încât simți că zbori, simți că wow. Și mi-a apărut acest mesaj, să vedem, uite, deci o nouă iubire într-un moment de relaxare, într-o vacanță sau undeva la amiază, să spun că ieși și te plimbi prin parc și acolo poate să apară cineva. Și situația asta să știi că se finalizează cu o căsnicie sau cu un contract serios. Uite, dacă ești interesat de muncă, da, poate să fie și așa ceva. Mai cerem un sfat din partea oracolului, uite, și oracolul spune de un final, dar și de un nou început care apare. Deci ceva se finalizează aici, e ceva ce îți va oferi mai multă siguranță, mai multă stabilitate și totul în urma unui drum. Da? Acest drum schimbă multe lucruri în viața ta. Un mesaj surpriză, cineva te contactează, cineva se va simți pur și simplu vrăjit de tine. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Îți mulțumesc pentru că te-ai abonat acestui canal, iar dacă n-ai făcut deja aceste lucruri, tot îți mulțumesc în avans pentru că sunt sigură că o vei face. Te invit cu drag la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.